În jurământ ce jur să apăr patria și poporul. Jur să apăr patria și poporul. Constituția statului fiind o clădire. Ia vedeți că nu știu regulamentele. Ia vedeți că nu știu. Fiecare poate face ce nu ne place și este cuvântul acest jurământ. Cetățeanul de limba aia. Apăr cetățeanul, dreptile. Cine apără? Spuneți-mi asta, aveți drept legal să dați pe Iohannis afară? Care Constituție? Constituția a fost încălcată de 10 ori până acum. A fost încălcată de 10 ori până acum. Nu este treaba mea să mă pronunț la acest lucru. Dar eu vă spun, în Constituție aveți drepturi și obligații. Nu, mai multe obligații am decât drepturi. Pentru că drepturile, uite, le încălcați voi. Așa? Ce țineți aici pe toată că intimidează? Nu uita că ei, ce să caute cu cătălile? Ce caută cu gazul? De ce exercitați violență ce au venit aici? Auzi, Trebuie să fii plan. Nu să intră în violență. Nu să fii din dumneavoastră. Control ok, format în jurul clădirii, Doamne ferește, da? Și să protesteze pașnic. Că oricum dacă... Hai să luăm pe partea asta. Cine e în clădirea asta? Cine? Să protestați pașnic. Acum vi se pare că jandarmii vă intimidează. Da, da. Uite, eu ți arăt filmare. Un protest pașnic. Eu ți arăt... Asta ați venit și ați rupt gardurile. Dumneavoastră? Da, da, da. Dacă n-ați fost aici... Eu ți arăt filmare când am plecat de la Palatul Copiilor, da? Și un coleg al dumneavoastră l-a luat și a bătut un băiat. Da? Înaintați, eu am spus să mergeți puțin mai în spate. Hai să se calmeze situația aici, să se tensionăm lucrurile și dumneavoastră. Unde vă duceți? Nu, că n-ai unde te duce, oricum e o clădire goală. E o clădire goală. Perfect, mă bucur că ați realizat. Păi am realizat, eu știu. Pentru că George spune că toți care organizează proteste, decât când e Parlamentul liber. Și cu alte chestii. Ascultați-mă, arătați. Am de violență în deci toți în jandarmi, i-a zis că să ducă pe să plece. Să vedem ce explicații, să vedem să vedem ce rezolvare va Dar vă ne trageți pe ea. Bineînțeles, dacă Bine, hai să vedem.
Noi ne tragem, dar și voi pe aia. Dați-vă un pic mai spate. Haideți mai spate.